Am avut ambiția de a merge mai departe decât fusese vreun om înainte, dar în măsura în care era posibil ca un om să meargă. James Cook a fost un băiat de la țară, fiul unui imigrant fermier din Scoția, născut în octombrie 1728 în Yorkshire, Anglia. În tinerețe a petrecut timpul la ferma unde lucra tatăl său, dar o scurtă ucenicie într-un magazin dintr-un sat de coastă la nord de Whitby l-a adus în contact cu corăbiile și marea. La vârsta de 18 ani a fost luat la bordul unei nave care transporta cărbune, numită Freelove, și a petrecut câțiva ani pe acest tip de navă, navigând între Tyne și Londra. Ca parte a uceniciei sale, Cook s-a ocupat cu studiul algebrei, geometriei, trigonometriei, navigației și astronomiei, deprinzând toate abilitățile de care va avea nevoie într-o zi pentru a comanda propria sa navă. Pentru că vroia să avanseze mai rapid ca lup al mării, la 17 iunie 1755 s-a oferit voluntar pentru serviciul în Marina Regală, pe când Marea Britanie se înarma împotriva Franței, pentru ceea ce avea să devină războiul de 7 ani, participând în 1759 la asediul orașului Quebec. Abilitățile lui Cook au fost de asemenea utilizate la cartografierea coastei zințate a Newfoundland în anii 1760 la bordul navei HMS Greenville. La 25 mai 1768, Amiralitatea l-a însărcinat pe Cook să conducă o călătorie științifică în Oceanul Pacific. Scopul călătoriei era observarea tranzitului planetei Venus prin fața Soarelui, care, combinată cu observații din alte locuri, ajuta la determinarea distanței Pământului față de Soare. La 26 august 1768 a părăsit Anglia la bordul HMS Endeavour. Cook și echipajul său au înconjurat Capul Horn și au continuat spre vest, peste Pacific, ajungând în Tahiti la 13 aprilie 1769, unde au fost făcute observațiile tranzitului planetei Venus. Odată ce acestea au fost finalizate, Cook a deschis ordinele sigilate, în care erau instrucțiuni suplimentare din partea Amiralității pentru a doua parte a călătoriei sale. El trebuia să caute în sudul Pacificului semne ale bogatului continent sudic numit Terra Australis. Cook a navigat spre Noua Zeelandă, pe care a și explorat-o și a circumnavigat-o, luându-l cu el pe Tupaia, un aristocrat și preot tahitian extrem de inteligent, care l-a ajutat, ghidându-l printre insulele polineziene. Apoi a călătorit spre vest, ajungând pe coasta de sud-est a Australiei la 19 aprilie 1770, devenind astfel împreună cu echipajul primii europeni care au atins coasta de est a Australiei. Capitanul Cook scria în jurnalul său: "Și eram atât de aproape de țărm încât puteam să distingem mai mulți oameni pe plajă. Ei par să aibă o culoare foarte închisă sau neagră, dar dacă aceasta este culoarea reală a pielii lor sau a hainelor pe care ar putea să le aibă, eu nu știu." La 29 aprilie, Cook și echipajul au debarcat într-un loc cunoscut acum ca peninsula Kurnell. Cook a numit zona Golful Botanicii, datorită exemplarelor unice descoperite. Aici, Cook a luat de asemenea primul contact cu un trib aborigen cunoscut sub numele de Gweagal. După plecarea din Golful Botany, a continuat spre nord, s-a oprit la Busters Bay, iar apoi, continuând spre nord, la 11 iunie, nava Endeavour a lovit un banc din Marea Barieră de Corali, iar o săptămână mai târziu a eșuat, fiind grav avariată, iar călătoria sa a fost întârziată cu aproape 7 săptămâni, în timp ce reparațiile au fost efectuate pe plajă la gura râului Endeavour. Pe 22 august au ajuns la extremitatea nordică a coastei, pe care capitanul a numit-o Capul York. Părăsind coasta de est, Cook a navigat spre vest prin apele de mică adâncime ale strâmtorii Torres. Căutând un punct de observație, Cook a văzut un deal abrupt pe o insulă din apropiere, din vârful căruia spera să vadă un pasaj în Marea Indiană, pe unde ar fi putut continua călătoria spre Anglia, iar de acolo a revendicat întreaga coastă pe care tocmai o explorase ca teritoriu britanic, unde 30 de membri ai echipajului au murit de malarie, iar supraviețuitorii au ajuns acasă după 3 ani, la 12 iulie 1771. La scurt timp după întoarcerea sa din prima călătorie, Cook a fost promovat în august la gradul de comandant. În 1772 a fost însărcinat să conducă o altă expediție științifică în numele Societății Regale pentru a continua căutarea ipoteticii Terra Australis. În acest moment ar fi cazul să explicăm ce presupunea Terra Australis. În latină, țara de sud era un continent ipotetic, gândit pentru prima dată în antichitate și care a apărut pe hărți între secolele al XV-lea și al XVIII-lea, fără a fi însă bazat pe nicio observație directă, ci mai degrabă pe ideea că pământul continental din emisfera nordică ar trebui să fie echilibrat de pământul din emisfera sudică. Antarctica a fost recunoscută în cele din urmă ca fiind ipotetica Terra Australis în 1820, dar despre aceasta vom vorbi în episodul următor.
În prima sa călătorie, Cook demonstrase înconjurând Noua Zeelandă că nu era atașată la o masă terestră mai mare în sud. Deși a trasat aproape întreaga coastă estică a Australiei, arătând că are o dimensiune continentală, savanții vremii considerau că nu aceasta era Terra Australis, ci că masivul continent căutat se afla mai la sud. Începând a doua expediție, Cook a comandat nava HMS Resolution, în timp ce Tobias Furneaux comanda nava însoțitoare HMS Adventure. De această dată, Cook a ocolit globul la o latitudine mult mai sudică. Expediția deveni prima care a penetrat și traversat cercul antarctic la 17 ianuarie 1773. În ceața cercului polar de sud, Resolution și Adventure s-au separat. Furneaux și-a continuat apoi drumul spre Noua Zeelandă, iar mai apoi s-a întors în Marea Britanie, în timp ce Cook a continuat să exploreze Antarctica, ajungând până la 71 de grade și 10 minute latitudine sudică la 31 ianuarie 1774. Când era aproape să descopere Antarctica, Cook s-a întors spre Tahiti pentru a-și reaproviziona nava. Apoi a reluat cursul spre sud într-o a doua încercare de a găsi presupusul continent, dar și de această dată a eșuat, datorită unei îmbolnăviri care l-a forțat să schimbe direcția navei. În timpul drumului său spre Noua Zeelandă, în 74, Cook a debarcat pe insulele Prietenoase, pe insula Paștelui, insula Norfolk, Noua Caledonie și Vanuatu. Înainte de a se întoarce în Anglia, Cook a făcut o ultimă căutare de-a lungul Atlanticului de Sud, începând de la Capul Horn, și a cercetat, cartografiat și chiar a luat în stăpânire pentru Marea Britanie Georgia de Sud, care fusese explorată de un comerciant englez, Anthony de la Roche, în 1675. De asemenea, Cook a descoperit insulele Sandwich-ului de Sud. Rapoartele sale de la întoarcerea acasă au făcut ca mitul continentului sudic să fie uitat. Dacă într-adevăr există un pământ sudic sub gheață, cu siguranță nu ar fi tărâmul făgăduinței pe care îl caută puterile Europei. Cook a fost avansat la gradul de post-capitan și i s-a acordat o retragere onorifică din Marina Regală, dar mai era încă un secret al Pacificului de descoperit: legătura Atlanticului cu Pacificul, prin nord. A treia călătorie a fost planificată, iar Cook s-a oferit voluntar pentru a găsi un pasaj nord-vestic în jurul Canadei și Alaskei sau unul nord-estic în jurul Siberiei. Capitanul nostru a plecat din nou la bordul HMS Resolution, având ca navă suport pe Discovery. Culoarul nu a fost găsit pentru că nu exista nicio trecere nord-vestică sau nord-estică utilizabilă de navele cu vele existente la acea vreme. În schimb, în ianuarie 1778 a fost primul european care a vizitat insulele Hawaii. Cook și echipajul său au fost întâmpinați de hawaiieni, care au fost fascinați de navele europene și de utilizarea fierului. Cook și-a aprovizionat navele comercializând metalul, iar marinarii săi au dat la schimb cuie de fier pentru nopți indigene fierbinți. Apoi s-au îndreptat iarăși spre nord pentru a căuta capătul vestic al pasajului în zona Canadei. Aproape un an mai târziu, cele două nave ale lui Cook s-au întors în insulele Hawaii și au găsit un port sigur în golful Kealakekua. În acest golf se afla un port sacru al lui Lono, zeul fertilității, iar în momentul sosirii lui Cook, localnicii erau angajați într-un festival dedicat lui Lono. Cook și compatrioții săi au fost întâmpinați ca zei și pentru luna următoare au exploatat bunăvoința fizică a băștinașilor. Dar după ce unul dintre membrii echipajului a murit, expunându-i pe europeni drept simpli muritori, relațiile s-au cam tensionat. La 4 februarie 1779, navele britanice au plecat iarăși din golf pentru a reîncerca atingerea scopului expediției, dar mările agitate au afectat catargul navei comandate de Cook și după doar o săptămână pe mare, expediția a fost nevoită să se întoarcă în Hawaii. De această dată, hawaienii l-au întâmpinat pe Cook și pe oamenii săi aruncând cu pietre și au furat apoi un frezor, o navă mică cu un catarg folosită pentru viteză. Cook a încercat să răpească un șef de trib, păcălindu-l că vor să-i arate corabia. Pe plajă, acesta și-a dat seama că a fost amăgit și nu a mai vrut să meargă. Cook împreună cu oamenii săi au fost întâmpinați pe aceeași plajă de un kahuna în vârstă, care s-a apropiat de ei ținând în mână o nucă de cocos și cântând. Ei au țipat la preot să plece, dar el s-a apropiat în continuare în timp ce cânta. În acest timp, plaja se umpluse cu mii de hawaieni. Cook i-a spus șefului de trip să meargă pe vas, dar conducătorul a refuzat din nou. În timp ce aborigenii au început să se adune în jurul lor, Cook și oamenii au îndreptat armele amenințător către ei. Doi alți șefi de trib îl protejau pe primul, în timp ce Cook încerca să-l forțeze să se ridice în picioare. Unul dintre ei s-a apropiat supărat de Cook, care a reacționat lovindu-l cu latul sabiei. Șeful de trib a reacționat la rândul său, lovindu-l în cap pe explorator cu leiomanoul său. Cook a căzut pe nisip și în timp ce încerca să se ridice a fost înjunghiat în piept cu un pumnal metalic, obținut prin comerț chiar de pe nava lui Cook. Apoi a căzut cu fața în apă.
Aceasta a provocat o luptă violentă, corp la corp, între băștinași și englezi, ale căror arme fuseseră copleșite de numărul băștinașilor. Supraviețuitorii s-au retras pe nave, care nu au părăsit golful decât pe 22 februarie. Au rămas încă o săptămână pentru a continua repararea catargului și pentru a colecta apă potabilă de o calitate mai bună. Potrivit jurnalelor de bord, sute de nativi au fost împușcați într-o serie de lupte ulterioare. Tunul navelor a fost folosit de mai multe ori împotriva băștinașilor și o mare parte din Kyriacacoa, orașul din sudul golfului, a fost stars înainte de întoarcerea în Anglia. Ca o descriere a vieții lui James Cook, iată ce spunea Benjamin Franklin, unul dintre părinții fondatori ai Americii în timpul luptei pentru independență împotriva Angliei. Dacă întâlniți corabia lui Cook, să nu o considerați dușman, să nu o jefuiți sau să-i aduceți vreun prejudiciu, ci să o lăsați să-și continue drumul spre Europa, America sau altă parte și să-i tratați pe capitanul Cook și oamenii săi ca niște prieteni ai umanității.